Cum te cheamă? Ioana. Îți place să umbli cu turmele? Îmi place. Câți ani ai? Noapte bună. Și-am fost un cioban la oi, m-am culcat pe un pat de flori, cu capul pe un moșeroi, cu ochii țântă la oi. La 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 la. Mocan să-l facem. Bună ziua, Irina. Bună ziua. Pentru Iremia al vostru, măi. Că și el e os de șoban. Mulțumesc. Mulțumesc. Eu te-l cum râde, măi. Râde, măi. Să crească frumos ca măsa. La mulți ani, Irinoța. Apoi să ne trăiască până să mântui vinul în țara Moldovii. Așa, așa e. Să-l pice de 10 ori pe zi norocul și cu proștii să se întâlnească numai în rai. La mulți ani! Să aibă parte de cârmuitori deștepți în capul țării. Amin. Ia uzi, nepoate, cum picură vremea, ca vinul cel vechi.
dansul măsii. Hai, cârlani, hai! Dă-te încolo. Trece la condică perit. Predăm oile în mâine. Treci de seară să iei hârtiile. Ce să fac cu ele? Eu ce am avut de zis, am zis. E ordin de sus, de la Raion. De sus, de jos, de unde masa n-o fi, eu unul nu dau nimic. O să le duc Sava atunci. N-are decât. Ei? Pe mine om bun mă cheamă Lia. Lia lui Nucu Ciobanu. Știu. Pe aici a tuns un cap, îl cheamă... Aleluia, îl știu. Sava, al lui Milțu Ciobanu. Mie burtă îmi zice. Burtă Mocanu. Ori Mocan, ori Cioban, tot una e. Suntem ciobani din neam în neam. Tot satul e os de cioban. Să băgăm turma sub cuțit? Noi, cu ce rămânem? Cu numele și cu dosul, cu aia. Așa-i, tovarășul președinte, așa-i. Ce crezi, mai Sava? Eu cred ce ved. Aia cred eu. Și ce vezi tu? Ce vezi, mata, aia văd și eu. Duci turma? Mai oameni, n-avem cu ce hrăni oile. Fără pășune n-avem nici lapte și nici miel la primăvară. Așa-i, că nici berbecului nu-i arde de dragoste cu mațile goale. E ca ți-mi minte, acum vreo 5 ani. Știi, Baciu. Am fost după fân la Nistru. Pe Nistru e pășune multe, băi. O fi, ordin e ordin. Diseară vii la cărbuiere. Tovarășii de la gazetă. Andrei Gruia. N-avem noi mutre de pus în gazetă. Serios? Apoi de. Se mai pare. Hai, Trofime! Bai, Trofime! Bai, Trofime! Ți-am dat odată, bre. Ce mai vrei? Ei, păcat. Noi, bă! Ha? Nu mă țin, fac datoria. Vrei să ne tragi în poză? Tot ce e posibil. Și cât ce e chestia asta? Nu iau nimic, mă plătește ziarul. Ne scoți pe dai boci? Absolut gratis. Bea, măi.
orășene, dă-i drumul. Cioban la curci și la găini orășene. S-au dus oile noastre. Băi, burtă, treci la președinte. Am treabă. Ce faci acolo, bă? Plâng. Ciobanul fără oi, ca Dunărea fără apă. La Nistru este un loc, păienile roșii zice. Iarbă, berechet, grasă, mai sus de genunchi. Aducem câștig întrăit și ne întoarcem cu turmele tefere la iarnă. Eu locurile cele le știu bine, am mai fost pe acolo. E treabă lungă aici, încurcată. Trebuie scrip la stat, să ne dea statul permis la mână, cu ștampilă pe el. Să fie bun statul, să mai gândească și cu capul nostru. Că nu o să zică ba. Așa e, tovarăș președinte, așa e. Că dacă nu mai ține statul și cu noi, cu cine să mai țină? Faceți cum știți că e mai bine, mai. Că de răspuns om răspunde împreună. Așa e, tovarăș președinte, așa este. Dumitale, nu ți-e tot una ce scrii? Vezi, mata, am și eu obligațiile mele. Câteva rânduri despre dumneata, despre ciobanii din Călimană. O iei peste deal și ești taman bine la autobuz. Până la oraș avem un drum, așa că... Noi la oraș nu mergem. E vreun abator mai pe aproape? Mai rabdă el abatorul, că nu suntem măcelari, taică. Suntem ciobani de meserie. Poate mă luați și pe mine? Cine e? Ioana lui Moșeluță. Fata moșteagului? Bă, bă. Păi că nu fi a mea, taică. Bă, bă.
Alo, tovărășică! Cum te cheamă? Ești mută. Un moment. Așa. Ai înțeles? Alo? Ne înrodim la toamnă, moșiluțe? Uite, șerparul ăsta e plin. Îi fac viață de creițe. Casă nouă o facem. O dau la școală, la oraș, mai Sava. Are minte. Așa a vrut și măsă Dumnezeu să ierte. De la oraș se întoarce ea sătulă și de carte și de dragoste. Îți găsești o muiere. Ți-o fur. Nu am mai fur, mai Sava, mai... Na, ține. Orașene, mata știi limba măgarului? Deocamdată nu. Ia că vezi, măgarul știe, dar mata nu știi. Uite. Ia că vezi? Ești teribil, sârghe. Așa zic și eu. Alo. Alo. De ce nu vrei să spui cum te cheamă? Am înțeles. Te cheamă Ioana. Îți place să umbli cu oile? Îl ajut pe tata. Și mai câștig și eu ceva parale. Dar cu școala. O lună. Mai mult nu pierdem. Noapte bună. Down till the alley bright. Take a seat with regular seat and dancing party tonight. Come on, let's part and say it through. Work, sit down and dance for two. Twist and stop and twist and stop and dancing party tonight. Twist and stop and dancing party tonight. Ce stai, mă, cu cudulile la soare? Ce n-ai obraz, bă? Everything it's alright and everyone feels a falling fine. The night and started tonight, oh, I did it for a boy, but beautiful boy, I'm gonna do bleedy boy, the doctor did that is fine. Tate! Tate!
Tată! De cușma. Că n-o fi dat strechea în ele. Mai degrabă dă Ian noi pe zăpușala asta. De aici nu se mai mișcă. Îs lehnite de foame. Până la pășune e muse. Moșeguță și-a pus ochelare să vadă microbul. Gură, bă! Microbul fără ochelar nu se vede. Țineți turma, mă! Opriți turma, mă! Ia! Hărș! Hăia! Hărș! Dai! Dai! Ia! Hai! Hai! Hey, mare lucru dacă ciupeau și ele nițică lucerna acolo. E lucru de pușcărie. Lucerna nu e a noastră. Ești bărbat tare, orășene. La vedere, pare vin cu apă pe din două. Dar ești voinic. Apă vrei? Iaca, vezi, orășene? Te-am și botezat, cioban. Sub conducerea înțeleaptă a Ioanei. Da? Eu sunt cioban. Păi, dacă am făcut-o cu măsa la târlă... N-ai niciun pic de obraz, tată. Umbli cu tot felul de... Ha! La școală vă uitați până și în fundul buricului, dar aici o faci pe niznaiu. Ioana. Ioana? Matador din Călimana. Ce matador? Ăia de se luptă cu taurul. A nebunii. Ba nu, mușiluță. Ăia sunt niște oameni viteji. Ascultă aici. Corida. Începe corida. E liniște. O liniște de moarte. Nemișcat. În vestmântul său galben, matadorul pare a fi tăiat în piatră. Fixându-l cu ochii săi înjetați, taurul negru stă în fața lui Alvarez. Toro. Toro! Toro! Taurul ca un fulger negru se aruncă spre toreador. Ah, ești tribunele! Taurul a mai încercat o mișcare. Picioarele îi s-au frânt, refuzând să-l asculte. Alvarez! Aclamă tribunele nebunite! Bravissimo! Bravissimo! Și mai departe. În timpul acesta în graș plângea un băiețaș. Fusese ucis Amango, taurul negru, prietenul cu care hoinărise împreună pe dealul prin băi. Păi bine, măi, tovarăș. Hoții ziua la meaza mare, măi. Ce ne e pe noi așa brecuscre, ha? Nimeni nu s-a atins de lucernă. Cum așa nu s-a atins? Uite așa nimeni nu s-a atins. Aveți noroc. Mi s-a părut de departe. Dar de ce strigi neică la oameni degeaba? Se poate, ai? Cer scuzare, tovarăș, dar știți, răspundere. Răspundere la tot pasul. Pe mine Turculete mă cheamă. Brigadier șef aici în colhoz. Auzi, brigadere, ne dai o țără de lucernă. Măsurăm 50 de metri și îți dau chitanță scris ori bani în gheață, cum vrei matale.
Nu pot. Cine poate? Președintele, locțiitorul. Mergem la președinte. Nu e. E plecat. Locțiitorul? Stau o țăr la răcoare, fura săracul. Păi bine, mai frate. Are gospodăria asta om în capul ei, ori n-are? Păi se întoarce președintele. Eu răspund de toate. Păi de, atunci comandă. Fără președinte, nu dau un cap de ață. Eu cu capul răspund. Aia e. Capul e ca să gândim cu el. Măi, și atrarilor, măi. Ia cărați-vă de pe boșia noastră. Mai repede. Cum, băi, fecior, că nu-i moșia mătii. Bine, moșule, bine, bine. Pe asta l-a făcut măsa toamna. De unde știi, bă? Proștii făcuți vară sunt mai zâmbăreți. Rășene, ia scoate o bucată de hârtie curată. Scrie. Dată de Baciul ei Cruntu, din satul Călemana, colhozul Patria. Precum că a păscut cu turmele 50 metri de lucernă, azi, 28 iulie 1964, după amiază. Ce vrei să faci, Vălie? Să saturi oile odată la 10 zile. E lucru de pușcărie, mă. Dă-o în moaș să cărupim cuiul. Călcăm legea, măi. Atunci n-am nevoie de așa lege, care pune oile să piară, iar pe turculete el face tare și mare. Zi. Pentru toate astea, răspunde Lie Cruntu. Lie, eu pot semna? Nu, n-ai dreptul. Ești străin de turmă. Tată, poate și noi. Cu legea nu se face șagă. Moșiluț. Păi, mă pe mine minte să nu mă înveț. Măi, orășene, ia-ți catracuțele și care-te de aici. Așa, cu frumușelul. Lasă stea dacă vrea. Nu mai minte să nu ne învețe. Ce îmi las voi cu petiții? Să-i care vreo câteva peste bot să-l pupi măsă rece. Nu pot. Păcat. De aici măsurăm. Mălie, eu nu mă bag. Legea e sfântă. Turma ta o pasc eu. Opriți-vă, băi! Că iese cu pocluc! Brr. Brr, brr. Brr, brr. Mă, dați-vă înapoi! Dați-vă înapoi că tragem! Voi ce n-auziți, mă? Trage! Tovarăș brigadier, moarte de om pentru niscaiva lucernă. Ursul voi! Burtă! Degeaba ai tras, mai turcălete. Mâna asta mi-a luat-o neamțul mai înainte. Lasă. Miliția o să ne descurce. Miliția. Mergem noi și la miliție, n-avea grijă. Mai Sava, tu ai rămas basma curată. Doi turmi la păr mă întorc eu. Porniți eram eu, vă ajung din urmă.
Mergem. Nealie, merg și eu. Stai pe loc. Înapoi, bursuc. Înapoi. Înapoi. Bună ziua. Urcăm oile frumușel pe șlep și într-o noapte ajungem la destinație. Curios. Putem conta pe dumneavoastră sau nu? Foarte curios. Asta e unica ieșire pentru noi. Stimabile, ce zi e astăzi? Duminică. Ce înseamnă asta? Poporul se odihnește și eu... Ioana, ia fă stânga împrejur. Corabia lui tata Noe. Ne mai lipsește potopul.
Bun, bun lucru.
Alo! Hai! Alo! Mișcă! Măi, orășene, la oi nu se zice alo, se zice bâr. Mulțumesc. Bâr, bâr! Băi, Sârghe, ia cântă ceva. Poate să face o țără mai cald. Hei, multe drumuri am umblat-o, multe fete am sărutat-o. Bărcotai de aici. Ei, multe fete am sărutat-o. Of. Și pe toate le-am uitat-o. Botul pisici ai sărutat tu, măi, Sârghe. Orășene, orășene, o să mor de frig la noi. Nu mor eu. Sunt băiat călit. Ține! Mulțumesc, mata cu ce rămâi. Mai am unul. Bine. Te-a învățat, Sârghe, să tragi cu harapnicul? Încă nu. Poate îl înveți tu, ha? Mișcă! Mișcă! Ai înțeles? Ei, na, m-ai dat gata, m-ai făcut tămâie. Da așa ca mine poți? La toamnă o ia Sava de nevastă. Moare după ea. De unde știi? Știu eu. Bursuc, bursuc. Noroc, orășele. Nalie. Noroc, Nalie. Te așteaptă băieții cu sufletul la gură. Umărul te mai doare? Fleacuri, o zgârietură. Și cu miliția cum a rămas? Nebunul cel de turcalete s-o plâns că am vrut să luce. Milițianul ba că e laie, ba bălaie, ba hai să o luăm de la capăt. Am văzut de cum se treaba și am mușchit-o pe fereastră. Să nu-ți facă mizerie ăștia. Da, le-am lăsat o țădulă scrisă, că mă întorc cum se termină sezonul, dacă o fi nevoie. Hai, Nalie, mergem. O să bucure ciobanii grozav. Nu, acum nu se poate. Vă bag pe toți în belea. Iese atunci când sunteți partași la fugă cu toții. Că mă ascundeți. Până să ne împezesc capele, mă aveți de vecin pe aici, pe aproape. Bine?
slujbă la miezul nopții. Aici stai schitul lui Moșiluță. Cu mulți ani în urmă, aici s-a cununat Moșiluță. Ea împreună cu Patrafir, călugărul din schitul ăsta. Cristine a murit la nașterea Ioanei. Era după război atunci. Foame mare și nevoie la tot pasul. Era frumoasă, Cristinie. Ioana-i seamănă leit. Orășene, de azi înainte să scrii cașul și urda la condecă, că tot ești mata o țiră de scriitor. Și apoi să nu mai creadă lumea că mănânci pâine de pomană la masa asta. Lasă omul în pace. Mănâncă. Mănâncă, mănâncă. Scrie la Călemana să ne trimiată mașina tot acum, să ne ia producție. Ne-am înțeles? Da. Bine. Ia uite încolo. Ce caută zănatica asta de fată? Caută iarba cucului. O smulgi cu dinții și o arunci în foc. Așa fac fetele mari la noi. Ci că nu-i dorință să nu se împlinească pe urmă. Îți place? Asta e invenția mea proprie. Zăucă? Perpetuum mobile. Ce zici? Perpetuum mobile. Mobilă, mobilă. Nea Burtă, mă înveți și pe mine, a? Du-te la Ioana, are oi mai puține. Moșiluță! Hai că vine! Hai! Haide. Așa. Unde te uiți? La mână uită-te. Văd că-ți pare lucru ușor. Nu, dimpotrivă. Lasă că sperii oaie degeaba și te mai sperii și matale pe deasupra. Copăcel, Rășene, copăcel.
Îți mai dau una? Merge, mă, merge strună. Ei, cum te simți? Orășene, dumneatale pe mine să mă asculți. Eu fac din matale cioban. Auzi? E rău, Culie. Să mai fi ascultat și pe alții. Mai crăpau câteva oi, dar nu intra el în bucluc. Nici pe alții nu-i băga. Las că nici noi nu scăpăm ieftin în chestia asta. Hai să vezi ce bucurii ne așteaptă. E rău. Băi, Serghie, de ce spuneți voi lui Sava aleluia? E o poveste veche. Când a fost mic, umbla după popa cu cadelnița, strângea parale. Uite așa. Aleluia, aleluia, cu mâna în strai staltuia. Doamne milește, popa prilipește. Amin, amin, și-un par cu vin. Căutați-l pe Serghie la pantaloni. Mi se pare că suzi. De ce? Mai Sava. De ce? Ca să te faci și tu, bă, Serghie, bărbat. Bărbat, dar nu muiere cu berneveci. Ala-i bărbat care are punga plină și putere de taur. Uite așa. Lasă-mă! Lasă-mă! Du-te încolo! Ia încearcă și matale, orășene. Poți așa? Hai! Matale, poți așa? Ce vrei să faci cu ea? Aoleu, bă! Bagă de seamă să nu crape rânza, mătăluță! Lasă-mă! Dă-mi drumul! Ia nebunii, măi, ia nebunii, măi.
nostru, măi. Are gustul soarelui, bă. Să nu uit, băneică, o scrisoare pentru dumneata. La toamnă, când vă înturnați, vă face pe toți miniștri. Berbecii parcă de la sanatoriu, brava lor! Ia lămurește-mă cu președintele, că nu le cam pricep eu. L-a chemat la raion și-a vorbit cu el, și-a vorbit. O fost să-l cam scoate siriacul. Are năcazuri omul din cauza noastră. Vedeți? Și altceva? I-am zis eu una bună. Tovarășe președinte, zic, mai bine să pierzi cu deștepții decât să câștigi cu proștii. Băi, lume, băi, dați-mi-l pe Lie încoa, că am mare chef să-și înstesc cu el. Lie, o fi rămas în sat cu ploaia asta. Acum, du-te și tu, că ai să te înfunzi și nu mai ești o săptămână. Oh, rămâneți cu bine. Dacă o țineți tot așa, la toamnă vă întâlnim ca pe generari, tot drumul numai flori. Ho, Zanfiricu, ho! Floare multă numai la morți cheltuiește, băi! Trăiască burtă întâi, regele cârlanilor! Sărăcuțul de mine! La revedere, băi! Drum bun, Zanfirică! N-am văzut ploaie de astă primăvară. Тебе не холодно? Не было такого дождя с самой весны. Te superi? Eu sunt fată mare de acum, bună de măritat. Să nu juguești cu mine. Ce cauți, moșiluță? E dracu, un praznic. Ce te chinui, măi, Sârghe? Să-i fi dat Ioane să-i cărpească. Păi eu sunt om cu obraz și nu-mi dau pantalonul pe mâna fetelor ca să mi-l cărpească în fund. Păi, ele pentru asta s-a făcute, să ajute în toate bărbatului. Ești prost, măi, Sârghiaș. Voi fi, dar pantalonul pe mâna lor nu-l dau. Măi, zgârie brânză, dă-vă două lumânări din cele care le ții tu pentru Orășan. Iar te duci la schit, ai? Bine, moșiluță, și mata crezi că există Dumnezeu pe lumea asta? Pentru tine, mai Sârghe, poate că nu-i și nici nu trebuiește, că ești tânăr, căpos și ai o viață de trăit. Dar eu mâine, poi mâine mor, dau ortul popii. Și dacă este, dacă dau de el sus acolo, ce mă fac eu? Pe unde scot cămașa, Sârghe? Ha? Ia de lumânările. Încoace, încoace. Ce-i cu oile astea, Nalie? Stena lui Sava, proprie, de furat. Bine, dar ce face cu ele? Le vinde, le îngrașă bine și le scoate la târg. Hai, mergem. Bravo, Sava.
Pălăria unde? Nu, așa e mai frumos. Uite, vezi? De când am venit aici, n-am mai crescut deloc. Mai Serghe, bagă de seamă. Omul deștept crește foarte greu. Ia! Ce-i? Ți s-a făcut dor de mine? Băi, Sava, ce-ar fi să pui la loc oile, a? Care oi? Alea din pădure. Cât ți-a de pândă? Ura! Le pun eu. La selva de oaia strungă, ila, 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 și vin o bădiță luncă, ila, ila, ila. În luncă și-n poieniță, ila, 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 ca să-mi dai ba de guriță, ila, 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 ila. Ila, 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 ila. Nu cânta așa duios, Ioana, că mă tem să nu facem nuntă curând. Care punerăm așa cu mine, că eu mănânc cu 2 linguri deodată? Nimeni. Uite, așa mă chinuiesc eu de mic, măi orășene, tot cu una mănânc. E luncă și-n poieniță, ila, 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 ca să-mi dai ba de guriță, ila, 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 ila. Ai pus la loc oile? Ce să pun? Cum ce să pui? Oile. Care oi? Du-te și le caută. Lasă hârtiile acolo! Pe asta nu vrei? Vezi, moșiluțe? Da, uite aici, Sârghe. Umblă cu bârfă. Scrie pâră pe noi. Pe Lila a îndemnat la rău. Acum vrea să mă bage și pe mine. Cu Mirinuța merge, bă. Și de la lucru l-au dat afară. Scrie aici. Uitați-vă. Da. E liderat ca absent de la servici. Absent. De nimic nu ești bun, mă. De nimic. Ai furat 6 oi, Sava. Ai promis să le pui la loc dimineață. Minți. Minți. N-am zis nimic. Ai furat 6 oi, Sava. Martori ai? Nu, n-am. Atunci să nu mai scrii bazaconii. Și acum ascultă-mă. Eu scap aia de moarte. N-a crăpat. E a mea. Eu am scapat așa, nu tu și nici statul. Când o să-mi plătească mie statul pentru munca mea. Pentru că pătrezesc aici în câmp. Atunci să-mi pune funia în gât dacă mă prinde cu furatul. Eu știu ce e al meu. Știu. Ce vrei? Ce vrei? Lasă, breu, omul în pace. Vine lin și le descurcăm noi pe toate. Ura! Că te pocnesc! Să nu te pui cu mine, că nu știu de șagă. Moșiluță. Stați jos. Sunt dulci. Le-a bătut bruma. S-a dus vara, Ioana.
Scată, fetico, și pune niște vin să fiarbă cu chipieri roșu. Auzi tu, Nunuță? Lasă că s-a dus în sat Andrei după doctorii. Tot amul vine înapoi. Bine. Moșiluță, cum te simți? A, burtă? Vezi drăcia asta mititică? Cântă în 10 glasuri, dar tu ești mare și gros și cânți aghep cu unul. O învăța eu. E dracu. Ce mai e nou pe la Călemană? Face lumea vin. Moșiluță, ți-am adus. Și altceva nou? Au început nunțile. Hai acasă, moșiluță, hai acasă. Ia stai o clipă, orășene. Să-ți iei barfele și să te cari. Tot amul. Nu. De-te la o parte. Ce te ții așa, cocoșcă? Măi, Sava, nu mă băga în păcate, auzi? Du-te. I-am înșuruit. Am vrut să-l sperii. Mergem, deșteptule. Nealie. Nealie a venit! Noroc, noroc! Noroc, Lie, noroc! Uite-i prăpătii! Sava, ia oprește. Azi mulți toate oile tu. Singur. Păi, eu am glumit. Am vrut să-l sperii. Singur. Pe toate. În genunchi le mulci. Ai înțeles? Cheamă-l pe Sava. Dă-l naibii. Eu pe mine nu mă iert, dar minte pe alții. Bărbatul, dacă nu e măiărușcă, răspunde pentru toate singur. Așa știu eu, așa e la noi. Cântă, burtă, să scapere. Și tu, Zanfire, să joci, să fii chef la noi. Că asta e viața. Să mori de dragul ei și să strivești regolia cu vârful cizmei. Uf,
sfârșit, bărbătește. N-avea din paharul meu. Eu beau, Lie. Beau. Dar nu uit. Cum crapă de ziua, pornim spre Căremană. Dă-mi un fum. Nix Farstein. Păi taică mi-a fumat ca un turc și-a trăit 102 ani. Numai că el nu trăgea la măsea ca mătăluță. De ce e și-a trăit așa de puțin? Dar mata, moșeluță, cât ai de gând să trăiești? Păi, cu chiștocul ăsta a tău să știi că schimb suta. Ioane! Vino încoace. Ce vrei? Ia uite. Ale tale-s. N-am nevoie. Lasă-mă! Lasă-mă! Nu te temi, Ioana. Lasă-mă! Nu te temi. Nu te temi. Ia uite. Uite ce frumos îți șade. Uite. Uite. Ioane. Ioane! Ce e asta? Ploaia. Asta e portretul dumitare, eh? Să știi că seamănă. Unde e Ilie Cruntu? Să-mi crapi ochii în 7 dacă l-am văzut. Cercetează locul. Înțeles. Nu-i nevoie doar, major. Dumneata ești Lie Cruntul. Da. Iscălește aici. Mandatul de arest, da? Nu numai atâta. Îmi ești dator 2 ruble 03 copeici. De ce chestie? Când ai să mai sar pe fereastră, fii atât de bun și nu sparge geamul. Cel puțin geamurile miliții. Mergem? Nu. Nu. Trebuie să mergem. Poate că duc oile la Călemana. Pe urmă trec pe la voi, pe la miliție. Trebuie să clarificăm chestiunea. Chestiunea asta trebuie lămurită. Păi ce să mai lămurești, că ai lămurit totul. Tovarășă major, ce te superi așa? Poftim. Uite ce. Cum ajungi la Călemana? Să te prezinți la miliție. Asta e tot ce pot face pentru dumneata. Așa. La dreapta un pic. Încă. Așa. Înapoi. La stânga. Așa. Capul. Invers. Mâna. Așa. Un moment. E cam banal, dar e foarte frumos, să știi. Ajunge? Mhm.
Tata zice că plecăm mâine la Călimana. Vii cu noi. E timpul să mă întorc la oraș, Ioana. Ioana! Ioana! Ce cu tine? Te-ai săturat de noi, da? Vine iarna. Cucoarele s-au dus, berzele s-au dus, amu ne ducem și noi. 7 ieri ne-aș da pe o vară, vorba țiganului. Fă-ți sanii la iarnă și vino în deal cu noi. Până îmi drăghe o sane, să faci iar vară, mai Sârghe. Atunci dă-te cu fundul. Stingeți focul, băieți. Hai, moșeluță, hai că am rămas ultimii. Mai orășeni, cine știe când mai vin eu pe aici? Ci că mărimea zilei s-a riscat din rotirea pământului. Așa-i. Așa-i, moșeluță. Prea repede se învârtește pământul.